Iar e fain. Serios, de fiecare dată când vin mai zic, iar ai tot la fel de mai fain. Tot mai fain e de fiecare dată, nu e la fel de fain. Ce faci aici? Am luat niște salcă de pe marginea drumului de tăiat vecinii și o pun o țără în apă. Da. Da, de-a face rădăcini. Și o lași aici să facă rădăcini sau? Păi o să o las măcar până încă o săptămână, două, până mai trece și următorul îngheț. Vedem cum se comportă și din restul e ceai. Ce ai pentru plante? Ce iub. Azi am venit cu un scop. Hai să arăt repede. Bine definit. Încă nu știm exact cum o să arate, nu știm exact ce facem, dar ideea e că trebuie. No, Bine definit. Nu știm exact ce facem. așa, continuă. E bun. Filosofie 101. Introducere. Ok. M-am tras acia. Na. Prunii ăștia îs vechi, foarte vechi și foarte bătrâni. Nimeni nu cred că eu mai atins de extraordinar de multă vreme să-i tundă, să-i aranjeze. Au făcut ceva prune în toamnă, dar nu. Au făcut că au făcut ei, nu că au fost încurajați, ajutați. Și atunci am venit astăzi cu singurul scop de a îi micșora, de a tunde, de a duce la nivel, de a îngriji un pic, de a tăia tot ce nu e necesar, să-i ajutăm să nu mai aibă boli, să facă mai multă umbră pe zona asta, nu să meargă în sus și, na, vă ținem la curent. Și am zis că luăm caz ușor, relativ, da? Ăsta au produs anul trecut, trebuie să golim tot ce în mijloc, să lăsăm lumina să pătrundă, îl aducem la nivel mai jos și luăm o creangă. Ne-am uitat 10 minute pe YouTube la un nene care știe ce face și Deci suntem profesioniști. știm ce facem. Clar. Cred că ăștia se numesc muguri de... Nu, buchete de buchete mai, de mai. le zice. Astea sunt fructifere. Uite, ăsta, așa a ieșit, îi de anul 2, deci ăsta o să producă. Și atunci rămâne doar să curățăm creanga și să Dăm aducem jos. totul un pic mai încoace. Dacă nu face sens, nici nouă nu ne face sens. Deci e ok. Da, și lăsați în comentarii dacă credeți că nu facem știți ceva voi bine. bine. Da. Că noi nu. Da, uite, ăsta e unul tânăr. Ăsta nu trebuie făcut mare lucru la el. Că o zis nenea că dacă pinteni la ăia maturi nu prea găsim, în schimb găsim la ăștia tineri. Și atunci la fel aici avem o creștere de anul 2 și o grămadă de pinteni care se vor duce ei în crengi și în timp o să facă. Deci ăsta mi se pare foarte fain, foarte sănătos. Cred că are 4 ani, 5 ani, cam așa. Cam pe acolo, Da. poate un pic mai puțin. Un caz foarte greu, baby, hai să vezi, îți arăt de aici, e ăsta. Hai. No, Andreea s-a pierdut, ok. Andrei, ai pe site quest. Uite, ăsta e un prun. Ăsta au făcut. Asta Da. a făcut de s-o rupt. Pe creanga aia care atârnă, am mai avut una, uite acolo am pus-o. Aia, spre exemplu, o produs și o căzut. Să mai ține numai un pic, asta încă nu a căzut. No, la ăsta mi se pare greu, că trebuie să tăiem de undeva, să-l aducem jos, dar nu mai prea are crengi pe lateral, știi? Da. Și atunci, Am putea să ne folosim de cele două subțiri. da, alea de acolo. Par crengi care și produc și să-i luăm tot vârful ăsta de aici. Trebuie drujbă, nu merge cu ăsta. Ce Vedem. părere ai? Vedem. Eu Bine. mă bag. Ăsta iar e foarte greu, ui la el. Care? Ui ce înalt e. Și ăsta au produs Ăstea mult. doi, și ăsta au produs. Da, ui ce înalt e. No. Da, oricum, pe câți vom mai lăsa înalți, pentru că cred că sunt suficient de bătrâni încât să nu mai aibă neapărat vlaga și puterea să-și dea cum trebuie crengi în următorii ani. Cred că riscul e mai mare să moară, să decadă în timp, deși nici aia n-ar fi o problemă, pentru că, nu, ce mă gândesc e planul pe termen mediu și lung, îi să începem să plantăm în unele locuri, oricum nu toți ne trebuie, dar să începem să plantăm în unele locuri pomișori tineri în jurul
vazei, de exemplu cum îi stampi aici. Dacă plantăm pe undeva în zona asta un pomișor mai tânăr, ăsta în timp ce moare îl hrănește pe ăla tânăr, îi dă și un pic de protecție, mă gândesc eu. No, bun, hai, Hai că vedem vedem ce să leagă. pa! Ăsta pleacă. Da. Da. Vezi unde se fac buclele alea, unde iese creanga, no? Un pic mai, cam cu 2 cm mai sus, să zic, poate un pic mai jos, de despărțitură. La un pic de unghi. Gen, în cazul în care plouă pe el, să nu, Așa, da? să nu rămână apa. Da. Hai să vedem. Da. Ok, și până se luptă Călin cu creanga aia, vedem cât de ușor merge cu Black & Decker-ul. Vreau să vă arăt o treabă pe care anul trecut am cam greșit-o. Acum poate îi pui uț și încă nu are tupeu să se umfle bine, dar eu din ce văd, se poate să fi tăiat prea mult. Pentru că cam toate crenguțele, stai că mă bate focusul, văd mugureii foarte supărați. Și la unele crenguțe chiar și focus. Treburile astea, care cumva îmi dau de înțeles că creanga cel puțin suferă dacă nu se gândește să renunțe. Încă pare vie ca temperatură. Sensul de are o altă temperatură decât afarele. Nu știu dacă mă exprim chiar cum trebuie. Dar nu văd nici un muguraș activ. Trebuie că să încerc să rup. Mă, verde încă are înăuntru. Parcă începe ceva. Poate e numai un pic mai leneș față de frățiorii lui mai în vârstă. Timber! No, acum ar fi bine să o susții pe aia să nu se frângă tare. Așa. Ăla e un copac întreg să mă... Yep. Nice. Ce cheală e situația. Bun. Deci am terminat cu primul. Călin se mai muțărește riscant. Ăsta pare foarte chel acum. Dar it was necessary. Stai să mișc un pic. Să se vadă mai clar care e planul lui Călin. Aici mai este o crenguță pe care trebuie să o scurtăm încât să nu intervină în ăsta. Nu bine, acum astea cam toate mișcări de văzut ce se întâmplă mai mult. Din nou, nu-i capăt de lume dacă pierdem câțiva dintre ei sau rămân relativ ok. Dar ideea e să nu interfereze unul cu altul atât de mult ca și anul trecut. Din nou, cum ar veni, stau cu fața înspre nord, încât să putem avea o idee mai bună. Bun, revenim.
Oh. I-am tăiat frumos pe... Hai să arătăm așa. 1, 2, 3, 4. Asta. Nu știu cât să vede de tare ce am făcut pe aici, dar dovada. Voi acolo dovada. Bun. Ce vreau să mai fac? Sper să trăiască, să fie ok, să nu fi tăiat prea mult. Ești bătrâni oricum, știu eu. Vedem, crește anul ăsta ce crește și la anul mai vedem. Acum o să mă bag exact în ăsta. E prea mare și de face prune, le face hăt acolo în vârf, une mai degrabă te parașutezi să le iei. Și atunci pică de acolo. Și o să avem stampii și stampii. Se eliberează multă zona aici, oricum avem umbră suficientă. E perfect. Baby, Dragă. ăștia poți să mai faci. Da, să ajung la vârfuri, acum am mai golit din ăștia, dar nu vreau să mă bag mult în ei. Numai că voi avea nevoie de scară să ajung la... Da, păi o să fie la tine. Bine. Zis și făcut. Oi, cât loc. A rămas o creangă, nu. Acolo, atârnată. A rămas o creangă în nuc. No, o luat ca muțără. Oi la aia. Ce faină e lemnul. Bun. Uai, cât era de mucegăit pe dinăuntru, vezi? Ia uite ce colea. Acum observ. Da, cum s-a făcut între crăcuții Da. ăștia doi, cum sunt tot aproape. Da. Nu, ce facem? Black and Decker. Black and Decker, my brother. Ioi, și acolo era un prun. Deci Well. aici, ia s-o dus pe ăsta. No. Uite de lemn aici. Oho, și încă cum ăsta, numai bun de procesat. Facem ceva din el, baby. Păi da, prima dată îl curăț. Mhm. Toate ramurile le punem acolo, aici, Steven. Da, pe și din astea Steven. Păi să da, dar vedem nu ce e acum. sănătos, dar nu acum. Că s-o lăsat Sara. Uite ce ciupercuțe drăguțe s-au făcut pe lemnul ăsta, de văzut măcar? Da, e fluffy. Noi cât cer. Wow. Uai, cum i-am ciuntit. Da. It's been a productive day. Oh, yeah. Oh yeah. Eu m-am băgat la finisat ăsta mai tânăr. Ăsta de aici, care era? Ăsta mai tânăr. E, da. Scăscar aici. Uite. Nu prea am ce tăia, Mm. că toți smugurii sunt numai pe vârfuri și un pic mai sus îi plin de licheni. Mhm. Și de aia nu pot da alți smuguri. Acum de pe vârfuri am mai luat ce am putut din licheni, da, de mai dă un muguraj 2, cât în timp să putem aduce creanga tot mai Tot mai spate. aproape. Dar momentan Ce să facem de licheni? Cine ne zice? să facem pământul mai bine. Ok. Îs buni, îs răi lichenii? Spuneți-ne, comentați-ne. Ce pus să-i dea de gust. O zis că să nu care cumva să-mi iau eu drujbă, că... Na, vezi tu. Ui, numai ce bucurie. Ia. Te-o prins! Bine! Da. No bun. Bancă. Ei, bă, cât e de gol aici. Dar creanga aia tot a rămas acolo. De-aia zic că era mai înalt decât nucul. Uite-te unde a rămas creanga aia. Da. Și e mai Ăsta, jos. că iar, clar era mai înalt decât nucul. Și ce, să mă sui în prun, Spider-Man? Hai aici, să lăsat locul. Mulțumesc. Hai, ce bancă faină să. Mulțumesc. Te-ai făcut? Nu, da.
Deci, pe săptămâna viitoare, cred că am putea să le sortăm pe astea, și astea și alea de măr. Ale de măr sunt cam sortate. Uite că acolo se fac ciuperci din alea. Uite, Vezi? a, de astea? Da. E ceva iască de prun, orice. Știu că Da. citisem odată, da? Citești prea mult. Ce le zice la oameni dacă ori ajuns până aici în video? Da, zile tu. Păi hai că le zic eu acum. De data asta. Să puie mâna să aibă grijă de copaci și de grădină, că ele tot timpul ne dau înapoi. Și dacă ne dau puțin, e bine și puțin, și dacă ne dau mult, e bine și mult, deși trebuie să știi ce să faci cu ea. Da. Că dacă e mult, prea mult, Dar e păcat, e risipă. nu prea ai ce să faci. Trebuie să știi ce să faci. Mă, eu ce sper acum e că n-am omorât copacii ăștia, n-am mai tuns pomi în viața vieților noastre, dar totul are un început și drept e că i-am ciuntit de i-o trăznit. Asta se vedea. A, mai am să le zic ceva la oameni. Ai de mine, ce bine. Dacă cunoașteți pe cineva din zona, nu știu, Aluniș A sau Clujului. Iclod sau a Clujului, care are un wood chopper, Chipper. se face wood chips. Acum normal că să știți voi ce zicem, Da. da, Un woodchipper din chiriat de închiriat. Uite, ar fi perfect. am vrea să facem din crengile astea cel puțin, așa că să ne scrieți sau să trimiteți la cineva dacă știți și mulțumim. Chiar ne-ar prinde bine. Da. Nu uitați să dați subscribe, like, comment, ajută algoritmul. Unii fac asta ca și experiment, să vadă cât de bine le merg videourile, dacă dai like versus comment. No, noi nu vrem neapărat chestia asta, dar normal că ne-ar ajuta, Să nu uităm de ce ne-am apucat de videourile astea. ca să nu uităm ce am plantat unde. Și tot cam uităm. Acolo am pus ceapă și acolo tu n-ai pus ceapă. Păi, aia a fost acum 2 zile, bro. Normal că am Ține minte. atâta Creier. creier. La nau. Bine, pa! Ce-aș fi vrut să se prindă ăsta? Păi nu știu dacă... Trandafirul, nu pare prins. Dar oricum la cât de asta are pe el, la câtă ceară. Lemnul ăsta putem să mergem să-l punem la patul ăla ce l-am făcut data trecută. Bă, nu! Sub ăsta. Nu, mă, îi bun. Tu gândește-te că dacă îl iei așa felie, ăsta mai bun decât parii ăia pătrați de acolo. Astea pot fi niște picioare de masă de afară, niște băncuțe finisate un pic, știi? Așa i-am petrecut noi ziua. Aici e ciunteala. Sper să nu fi murit, dar nu cred. Nu mai știu cum a fost la început. O să mă uit și eu la video. Andreea sculptează. Și cam asta e pe săptămâna asta. Sunt foarte fericit că a început treaba. Chiar foarte fericit.